Țineți apăsat. Ajungeți până la 19. A doua oră când apare off, mai apăsați o dată. 4. Și aici trebuie să fiți în mers ca să vă arate consumul în timp real. Deci trebuie să fie mers mașina. O să mai avem temperatura apei. 7. Temperatura apei 68-69 de grade în urcare. Aici nu știu exact ce e. Turația motorului. Cam asta a fost. Cu consumul în timp real.